Zici că-s moartă, dar ok. A, trebuie să închid geamul. Deci vreau să vă rog, încă de la începutul videoclipului, să nu vă uitați la coșurile mele. Dragi copii, nu este bine să beți suc acidulat. Apropo, ați observat ceva la mine? Da, mi-am făcut carile din față. Wow! Salutare frumoșilor, eu sunt Dex Andreea și astăzi, dragilor, vă prezint cadourile pe care le-am primit la YouStars. Yeah! Dacă nu știți ce s-a întâmplat la YouStars, o să pun aici un card în care să vedeți acolo ce s-a întâmplat. Vă previn, păziți-vă urechile de așa ceva. Așa că am zis că o să vă prezint ce am primit de la voi și uitați aici. Yes! Așa că ia-și ceva de ronțuit, ia-și ceva de băut, ia-s bici și hai să-i dăm drumul. Și avem prima dată această punguliță de la H&M, dar n-avem lucruri de la H&M. Come on! Avem mâncare. Vrei? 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 Nu dau. Și avem aici Kinder Bueno, pentru că din nou mâncare. Și nu mai dăm la nimeni, da. Și avem aici o scrisorică de la Otilia. Dragă de X, îmi doream de foarte mult timp să te întâlnesc. Voiam să-ți spun că apreciez ceea ce faci și soții, tot așa. Nu știu să mai citesc. Și mai avem ceva de la Alexandra, care m-a și desenat. Cadoul conține lucruri foarte bune pentru DX. Multă mâncare. Mulțumesc foarte mult pentru mâncare. Mulțumesc că mă iubiți. Și mai am niște întrebări. Îți pare rău de moartea lui X-Tentation? Sper că așa se zice, sper că așa se numește artistul. Mie personal pare rău de moartea fiecărui om. Nu-i doresc nimănui moartea. Sincer, nu i-am ascultat piesele. Din păcate am auzit de el doar după moartea sa, ceea ce este oribil, îmi pare rău pentru chestia asta, dar Dumnezeu să-l odihnească în pace, nu doresc moartea nimănui. Ziua mea de naștere este pe 27 decembrie, dar ziua mea de naștere este pe 27 decembrie, o zi minunată din viața mea, o zi minunată în care poți să-ți servezi ziua. Pentru că nu vine nimeni, pentru că este fucking Crăciunul și toată lumea este plecată. Mulțumesc. Tu ai stricat o generație? Păi eu zic că nu, dar dacă vrei considerați că eu am stricat o generație, puteți să o ziceți în comentarii, nu? Următoarea pungă, ia să vedem. Tot ceva de mâncare, voi. Știi că mai e ceva de mâncare aici? Nu cred. Bambu. Ba mamă, ce mâncam asta când eram eu mică. Am dat de glitter. Ceva în plătitură pe aici. Cred că este un colier sau ceva. Brățărele, if you know what I mean. Ah, scuze, așa. Dex. Avem aici și o scrisorică de la Alexandra. Dragă Dex, vreau să știi că tu ești foarte super. Ești foarte frumoasă și talentată. Oh, hell no! Și vreau să-ți urez mult succes în continuare. Mulțumesc foarte mult. Another thing, look at that. Yes, piesa mea cu Anyone și cu Tuan se lasă jos. Dacă n-ați ascultat-o, aici, aici. Fiți atenți, fiți atenți. Avem aici donație, ci că pentru efortul depus pentru noi de exuți. Să curcă bănetul, să curcă bănetul, să curcă bănetul, să curcă bănetul. Am bani, am bani de mă enervează. Le-am dat la dușman boală de nu se mai tratează. Asta este o bărcuță. Aici avem o inimă, I love you Dex și cred că o să țin așa și nu o să o stric. Stai calmă Dex. Deci faceți vă rog prin screen la așa ceva. Mulțumesc foarte mult. Mai avem și niște brățărele care s-au prăfuit aici în praful ăsta de glitter, dar vă mulțumesc foarte mult pentru glitter, o să le folosesc la machiaje. Și în ultima punctă unde avem cele mai multe chestii nebune. Hello, aici avem mâncare și o să iau prima dată cutia asta cu minuni. Și avem aici niște nebunii. Eu cam umflat atâta mie că explodează și mă sperii pe aici. Hai că pot, hai că pot, hai că pot. A few moments later. Nu merge. A fost balonul, n-am fost eu. Aici avem o lopată pentru nisip. Un alt balon pe care nu pot să-l suflu decât cu o pompă. Avem aici o acadea fluier, bitches. Ok, nu merge. 50 de bani? Am 5 de 50 în total. Bravo, mă, mă plătiți mai bine decât YouTube-ul. Avem niște pops. O brățară ruptă și o broșă. Această punguliță. Dex Andreea, te iubim, comunitatea ta te iubește, tu mă inspiri de la tine, știu ce înseamnă cu adevărat dansul. Love dance, my inspiration, my idol, my love, vlogărița mea preferată, zâmbește că Dex te iubește. Mulțumesc foarte mult. Cred că am găsit o păpușă aici.
tam tam ta na na ta ta ra ra ta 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 ra na ta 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 na ta na na ta na na ta ra. Oh shit. O avem pe Minnie Mouse, o inimă ceva cu ceva înăuntru. Okay. Asta este o super eroină ruptă în două. Și mai avem aici o prețărică. Niște chestii ca niște perle. Aaaa, nu mai înțeleg nimic. Pentru Dex, dragă Dex, vreau să spun că ador cum dansez, păcat că nu sunt din București, că dacă eram venea la cursurile tale de dans. Dar asta e. Mulțumesc foarte mult, Adina. Deci orice este glitter e la corazonul meu. Bună, Dex, sunt Monica. Vreau să spun că eu te admir de când aveai 20.000 de abonați. Tata. Și sper să ajungi la 1.000.000 de abonați. Succes în continuare, I love you. Hashtag sunt un Dex. Bună, Dex, m-am gândit să scriu această scrisorică pentru a-ți spune că te iubești și îmi place foarte mult ceea ce faci pe YouTube. Îmi dai un vibe super atunci când mă uit la clipurile tale. By Corina? Cojina? Sunt proastă. Dulce, elegantă, extra frumix, iubitoare și drăgălașă. Aș fi fost un saxofon, nu? Și avem aici mâncare. Un marker roz, un minion, niște stickere foarte mici, un maine de frigider. Avem această cutiuță foarte drăgălașă cu ananas în care vom găsi ceva de la Melivelo și o scrisorică. Am rupt fundul pungii. Bună, Dex, mă numesc Ruxandra, am 13 ani, ești cea mai tare. Îmi place cum dansezi, cu drag, Ruxandra. Mulțumesc foarte mult, Ruxandra. Și avem aici ceva, oare ce să fie, oare ce să fie. N-am rupt nimica, nu? Am primit cerceluși foarte drăguți. Și din nou, eu încă nu pot să port cercei pentru că nu mi-am găuri în urechi. Dă-ți odată găurile alea. Am mai găsit pe aici o pungă de la Melly Melon, nu știu dacă este de la aceeași persoană, pentru că s-au cam făcut vraiște. Oh god! Încă o pereche de cerceluși. Bună, Dex, mă numesc Andreea și am 13 ani. Sunt o mare fană de-a ta și îmi place foarte mult cum dansezi. Și chiar aș vrea să fac dansuri cu tine, dar nu permite timpul. Pentru că joc fotbal și am multe antrenamente. Joci fotbal? Foarte tare, girl! Ups! Am primit de la cineva acest pix. Unicorn ceva și scrie cu galben. Găsut astea toate pe aici, fie să vezi. Am aici un desen de la o cursantă de-a mea. De la Andreea Costache, așa că Andreea, mulțumesc foarte mult. Avem aici o scrisoare de la Ana și le zice: dragă de este, eu îți doresc multă sănătate și fericire. Îmi place foarte mult tot ceea ce faci. Dansezi foarte frumos și ești superbă. Mulțumesc. Și mai ești foarte simpatică. Succes în continuare. Mulțumesc mult de tot. Dragă Dex, mă numesc Nicolae Ioana Antonia și sunt din București, am 12 ani și sunt în clasa 6-a. Te urmăresc de la 20.000 de abonați și aș vrea să-mi exprim admirația prin această scrisoare. Îmi place foarte mult de tine și îți iubesc canalul de YouTube. Mulțumesc foarte mult! Mereu că sunt tristă sau bătută, mă uit pe canalul tău și îmi dai o stare mai bună. Îmi place foarte mult cum dansezi și sper că într-o zi să fiu și eu așa de bună ca tine. O să fiu mult mai bună decât mine. Ai energie bună care este de toată invidia. Prin modul tău ciudățel faci lumea să fie mai fericită. Și-o spălăria. Deci cine mai are breloc cu numele lui? Se pare că zice și în ce înseamnă Andreea. Reproduce numele greșesc Andreas, însemnând bărbăție, curaj. Oh, ce-am drăgoț! Dragă Dex, pe noi ne cheamă Andreea și Maria și ne-am decis să scriem o scrisoare în semn de respect. Andreea și Maria, parcă sunt eu cu sorme. Noi te urmărim de la început, te admirăm mult și chiar la fiecare video îți dăm like și îți scriem în comentariu lucruri frumoase despre tine. Vă mulțumesc foarte mult! Ești o dansatoare minunată și, apropo, ne place mult cum te machiezi, te iubim mult! Și apar nemachiată în acest videoclip. V-am dezamăgit. Deci, da, 177 spre 200. Cât de curând posibil! Hei, Dex, eu sunt Alexia și am 13 ani. Sunt o mare fană și te urmăresc de când aveai 20.000 de abonați. Văd că foarte mulți mă urmăriți de la 20.000 de abonați. Ești o super dansatoare și știi să dansezi foarte bine. Sper că o să ajungi la 1.000.000 de subscriber. Cu mult drag, Alexia. Piesa, aș vrea și eu să vin la cursurile tale de dans. Unde aș putea să te contactez? Pe Instagram, pe Facebook, aici pe YouTube. Îți răspund oricând. Dragă Dex, Andreea, te urmăresc pe YouTube de cel puțin un an. Ești o persoană minunată și foarte frumoasă. Sper să ajungi cât mai sus posibil. Ești una dintre cele mai bune dansatoare. Te iubesc și eu te iubesc. Hei, numele meu este Ștefania, am 9 ani și trec în clasa 4. 9 ani și ori, ce drăguț! Ești o persoană minunată și eu te ador. Îmi plac foarte mult videoclipurile tale despre make-up. Cele mai retardate clipuri de make-up pe care le puteți vedea aici pe YouTube românesc. Da, în fine, mulțumesc foarte frumos! Este printat boy. Ești o youtuberiță super frumoasă. Number one la dans în România, de fapt, ce să mai, în lume.
Mulțumesc. Este pentru prima oară când te văd. Adică când te voi vedea, pentru că scriu asta înainte să ne vedem. Ești cea mai tare, ține-o tot așa. Alexandra din Dâmbovița. Uitați-mă ce pițipoacă sunt, da. Hei, eu sunt Bianca și am 13 ani. Sunt foarte fericită că la aceste evenimente voi întâlni pentru prima oară. Dansezi excelent și în fiecare videoclip de-al tău în care dansezi sau dansează fetele de la Academie, mereu demonstrați mai mult. Îți urez succes în cariera ta de dansator, dar și în cariera ta de pe YouTube. Te pup și te îmbrățișez cu drag, cu drag, Bianca. Avem aici o scrisoare de la Sofia de 8 anișori. Eu sunt Sofia, o fană nebunită după tine. Te urmez la primul video. Și mi-ai plăcut foarte mult. Continuă cu ceea ce faci pentru că tu mă inspiri. Mulțumesc foarte mult. Și avem aici ceva, something something, hashtag DXClass, hashtag DXSuits forever, hashtag DXSuits love you, DXAndrea, DXAndrea, DX is the best YouTuber. Avem aici o scrisoare de la Maria. Ești vlogărița mea preferată și te iubesc prea mult. Sper că nu o să te lași niciodată de vlog. Bă, viața mea nu e atât de nașpa încât să mă las de YouTube, dar na, nu o să vedeți asta. Și ultima scrisorică de iubire. Sincer, nici nu cred că am cum să vă mulțumesc când am ajuns pentru toate cadourile de la voi, pentru toate scrisorile și pentru timpul vostru pe care vi l-ați consumat pentru a scrie... pentru a-mi scrie mie o scrisoare, pentru a veni la eveniment, pentru a mă aplauda și pentru a face o poză cu mine. Vă apreciez pe fiecare în parte, vă mulțumesc foarte mult că existați, vă mulțumesc foarte mult că sunteți aici pe canal, vă mulțumesc foarte mult că apreciați tot ceea ce fac. Îmi pare rău că nu sunt un YouTuber foarte bun, un YouTuber așa cum poate vă doriți voi să fie un YouTuber minunat. Sper să rămâneți și de acum încolo aici cu mine pe canal și să ne mai vedem la evenimente, doamne, la fan meeting-uri. De aici, sora voastră va încheia videoclipul de astăzi. Dragilor, nu uitați să mă urmiți pe Instagram. Cred că vi-l las pe aici. Aici, ăsta, ăsta, ăsta. Ai dat follow, gata. Și ne vedem marți la un nou videoclip pe canal. Pa, pa.